Domnul profesor Antonio Sandu să ne expună tema aleasă pentru a fi prezentată în fața noastră, cu rugămintea de a îi permite prezența lui lângă mine aici în fața dumneavoastră. Mulțumesc! Și eu vă mulțumesc tuturor pentru oportunitatea pe care o am de a mă adresa domnilor voastre, fie colegi cadre didactice, fie dragi studenți. În fața dumneavoastră astăzi am propus și propun o temă care este oarecum inedită, așa cum v-am obișnuit pe cei care mă cunosc. Abordez o serie de fenomene care au corelație cu etica, cu bioetica sau etica medicală. Și astăzi mi-am propus să discut despre ceea ce s-ar putea numi medicalizarea vieții sociale ca problematică la intersecția dintre etică, dar și biopolitică. Este o perspectivă pe care în ultima vreme o abordăm mai puțin, și anume faptul că sănătatea, serviciile publice în general, dar serviciile de sănătate în particular, sunt o formă de exercitare a puterii și exercitarea controlului social. Această idee nu este una foarte nouă. Foucault este cel care propune pentru prima dată acest termen de biopolitică și el înțelege tocmai acest aspect al utilizării medicinei, a utilizării sănătății ca instrument de control social, de control al acțiunii publice. Și sigur că acest lucru devine important în contextul în care am avut în ultima perioadă o pandemie, avem o serie de manifestări pro sau contra vaccinării, pro sau contra științei în genere, a științei medicale în particular. Și aici, în articol, l-am descris mai pe larg. Aici, în cadrul prezentării, îmi doresc doar să discut acest lucru din perspectiva biodreptului și al administrației publice din sfera politicilor de sănătate. Pe scurt, ideea de biopolitică n-a fost ca practică una nouă. Avem încă din Evul Mediu cunoscute strategii de utilizare a unor agenți patogeni pentru a influența soarta unor războaie. Și avem, aici o citesc pe Foucault, avem o strategie de-a lungul timpului de utilizare a laturii noastre fizice pentru a controla latura psihologică. Cu studenții deschid de obicei o discuție pe care noastră doar o propun ca temă de reflexie. Suntem mai degrabă un corp dotat cu conștiință sau mai degrabă o conștiință care operăm prin intermediul unui corp? Și în funcție de răspunsurile la această întrebare, care de-a lungul istoriei sunt multiple, avem o perspectivă bioetică, una biopolitică, una structurală și așa mai departe. Mai exact, dacă suntem un corp dotat cu conștiință, dacă nu avem conștiință, așa cum Immanuel Kant, de exemplu, propunea că suntem conștiință, dacă nu am avea această conștiință, s-ar putea legaliza foarte ușor traficul de organe. S-ar putea legaliza foarte ușor, aveam legalizat deja avortul. Până la urmă, ce suntem? Un corp cu conștiință sau o conștiință cu corp?
în funcție de zona în care facem această interpretare. Și atunci, sigur, aici intervine această idee de biopolitică, de control al corporalității sau control prin intermediul corporalității și modernitatea, mai ales din perspectiva drepturilor omului, interzice tortura, nu, și tratamentele degradante. De ce? Pentru că aceste instrumente de control social aplicate, pot fi aplicate într-o manieră care să fie una destructivă. De ce am adus această temă în contextul acestei conferințe? Pentru că problemele de biopolitică nu sunt doar unele care să se limiteze la arme biologice, la controlul unor pandemii sau pandemii, cum spun unii, la posibilitatea de a accede sau nu, de a face sau nu discriminări pe diverse condiții biologice. Vorbim însă de un fenomen al medicalizării maternității. E studiul de caz pe care l-am propus. Această medicalizare a maternității reprezintă un fenomen prin care, la ora actuală, medicalizarea înseamnă când se trece fenomene care sunt în mod obișnuit social, în mod normal, care au fost acceptate de generații, cum este, de exemplu, sarcina și nașterea, către fenomene patologizate sau înțelese în mod patologic și care trebuie în mod necesar un tratament. Și aici, sigur că nașterea este un astfel de fenomen care a fost natural de generații, dar acum, deși standardele Organizației Mondiale a Sănătății spun că nașterea prin cezariană, de pildă, ar trebui să fie redusă la 10-15%, la nivel global avem undeva la 25%. Și de ce este acesta un fenomen biopolitic? Pentru că se încurajează un element care să fie mai ușor. Această lejeritate este o tendință a societății de consum. Mie mai ușor, mie mai simplu, deci voi naște la data să mă vorbesc ca o femeie, deși nu sunt, și nici nu-mi doresc această schimbare de gen. Deocamdată, da. Depinde când va deveni obligatorie. Și în momentul în care un astfel de fenomen apare, există în fake news, pentru că astăzi s-a discutat foarte mult de fenomenul fake news, există în lumea fake news-ului, dar dificil de interpretat care sunt limitele corectitudinii și de unde începe aberația. Există fenomene care spun medicalizarea maternității vine pentru distrugerea rasei albe. Și iată white supremacy. Și de aici democrația este în pericol pentru că este demolată rasa albă. De ce? Argumentul e simplu. Sau argumentele celor care susțin o asemenea politică sunt pentru că femeile transmit o anumită rezistență rasei, o serie de anticorpi care sunt transmiși copiilor în momentul unei nașteri naturale nu sunt la fel de eficient transmiși în nașterea prin cezariană. Mai există și alte argumente legate de faptul că ne dezvățăm ca rasă să acceptăm dificultățile și că alte rase, rasa neagră sau rasa galbenă, nu au o asemenea preponderență a medicalizării vieții sociale și ca atare vor fi rase care vor înlocui treptat supremația rasei albe. Este aceasta o problemă de biopolitică? Da. Este o problemă care afectează, aș spune, în mod egal toate rasele, dar unde apare fake news-ul? În momentul în care îi generalizăm și spunem, păi rasa neagră, femeile din Africa sunt mai puțin predispuse să facă cezariană, pentru că nu au cum, nu pentru că n-ar vrea.
și pentru că nu au condițiile necesare spitalicești și așa mai departe, pentru că în istorie rasa albă este o rasă privilegiată. Și de aici a vorbit despre white supremacy, o doctrină care este foarte influentă în politica neoconservatoare. Iată, se bazează pe o serie de argumente reale până la un anumit punct, acceptabile, dar dincolo de ele se bazează pe o interpretare eronată a unor fapte istorice, sociale și politice. Și asta este, studiul de caz l-am adus ca mod de a propune, de a înțelege faptul că această democrație în pericol nu vine neapărat de la fake news-urile evidente. Au venit extraterestri și ne-au mâncat orezul de pe câmp. Pentru că e mai evident și lumea poate contracara destul de ușor. În momentul în care există argumente medicale, există argumente sociologice de acest tip, cum sunt cele din studiul de caz pe care le-am prezentat, e foarte ușor să susții după aceea, mai ales în fața unei audiențe care așteaptă un asemenea sistem de argumentare, că rasa albă este în pericol și trebuie să luăm măsuri de segregare, măsuri care să permită rasei albe să se mențină ca superioare, că Black Lives Matter este o prostie și așa mai departe. Cam atât în această prezentare. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Mulțumim foarte mult, domnului profesor. Sunt și eu fascinat să nu găsesc alt termen de conceptul de biopolitică. Până la urmă are și o valență sau interacțiune constituțională, pentru că discutăm de intervenție aproape intruzivă în viața privată, în ceea ce privește administrarea vieții, corpului fizic, modalitatea în care unele state tratează cu superficialitate situația, și aici mă gândesc doar la instituția eutanasiei, iar apoi inclusiv există o soluție ciudată de punctul meu de vedere la CEDO. Cred că nu mă înșel și de dată recentă în ceea ce privește blocarea autorităților medicale spaniole față de solicitarea de eutanasiere a unei femei aflată, bineînțeles, suferind de o boală incurabilă, și CEDO a intervenit apropo de intervenția statului, pentru că când o instanță supranațională intervine, în mod evident are o conotație din perspectivă juridică asupra tuturor sistemelor de drept. Și mă gândesc că iarăși un precedent, persoana care mai e suveranitatea sau autonomia persoanei fizice atunci când nu mai poate dispune de propria viață, în momentul în care statul inițial reglementează acest drept până la urmă, dar CEDO, ca instanță supranațională, intervine și blochează acest fenomen, tocmai din perspectiva asigurării unei chestiuni unitare, probabil. Care ar fi această situație? Deocamdată, din câte am studiat, tema mea predilectă de cercetare a fost consimțământul informat pentru actul medical ca instrument de protecție a drepturilor omului. Și am identificat faptul că se creează practic un nou instrument juridic, și anume consimțământul informat ca act juridic unilateral. Și că practic suntem în fața unui alt tip de act juridic, dar care nu are o doctrină unitară la nivel internațional, care este uneori numit consimțământ informat, alteori simplu consimțământ, care face trimitere mai degrabă la consimțământul civil, consimțământul pentru actul civil și așa mai departe. Nu avem o doctrină, avem o jurisprudență, mai ales la Curtea Europeană a Drepturilor Omului, mai puțin o jurisprudență națională. Și acum, ca răspuns, există încă o controversă cu privire la limitele pe care autonomia individului le are. Avem proprietatea sau doar posesia propriului corp?
cât de departe putem merge cu această problemă? Suntem cu adevărat proprietari? Ne putem vinde linichii? Dacă suntem proprietari, sigur avem și uzul și abuzul. Dacă suntem doar posesori, statul poate interveni și limita autonomia. Da, limitele juridice, exact, atributele dreptului de proprietate. Acum când discutăm de persoana fizică sau persoana umană, să zicem în această manieră, e foarte sensibilă sau linie de demarcație între modul în care propriul exercițiu al drepturilor îți afectează sau nu consecințele pe care urmează să se întâmple. Pentru că, așa cum spuneai și de consimțământul, nu doar al persoanei fizice în situația în care este conștientă, pentru că există situații în care se solicită acest consimțământ pentru aparținători, când, iarăși, discutăm de o viață incurabilă, până la urmă, de la caz la caz, probabil și intervenția statului intervine asupra suveranității, asupra propriului corp. Mulțumim mult, dacă mai sunt întrebări. Aș vrea eu, dacă se poate, o întrebare. Foarte mult m-a interesat interferența dintre biologie, etică, medicină, biomedicină, etică și drept. Aveți în România așa ceva? Este, în general, sunt legalizate? Personal nu am Nu, din păcate, nu avem o legislație, e o premieră de asta, interacțiunile, propunerile pe care sau chestiunile din discuție sunt foarte interesante. Ucraina este avansată în foarte multe domenii. Aici există și un fond tradiționalist, pentru că la noi legislația, cel puțin în ultima parte, comportă o ideologie foarte refractară în ceea ce privește evoluția și, oricum, tema biopoliticii este foarte puțin discutabilă la noi, pentru că există niște tare, niște preconcepții și, în mod evident, nici legislația nu le reflectă. La noi e foarte dificil, există și transplantul de organe, e o procedură. Noi n-am avut ce face, că trebuie să transpunem legislația europeană în acest sens, dar e o chestiune foarte interesantă cu această speță, dar legislația în România referitoare la posibilitatea nașterii ca o mamă surogat nu avem. Și cu siguranță Biserica Ortodoxă Română, având o influență majoră, din nefericire are un impact și asupra procesului legislativ. A fost ca urmare că am avut la negru. Multe femeiuri erau tratate în condiții necontrolate și statul a legalizat și acum totul este controlat în oarecare măsură. Ce vreau să adaug, există în literatura de biodrept acest concept de paternitate post-mortem, despre situația pe care ați prezentat-o. Literatura nu face deocamdată trimitere la spețe, face doar trimitere la principiul conceptual și spune că paternitatea post-mortem trebuie să fie corelată cu consimțământul informat consimțământul anterior al persoanei. Dacă el, de exemplu, lasă prin testament ca embrionii să fie implantați după moartea sa, atunci procedura să fie posibilă. Dacă nu, dar sigur este doar doctrină și nu se bazează pe precedent judiciar deocamdată. Da, l-avem deja. Vedeți că facem, da, precedent face noastră în Ucraina, probabil va fi adoptat la nivelul Uniunii Europene. Sperăm. Mulțumim foarte mult, o temă absolut fascinantă, captivantă și, bineînțeles, o chestiune care trebuie tratată cu seriozitate, mai ales că discutăm de viața umană și suveranitatea asupra propriului corp. Mulțumim